Bună ziua, ne aflăm la Tulcea, așa că am dorit să aflăm mai multe despre proiecte de dezvoltare a infrastructurii și discutăm cu domnul primar al municipiului Tulcea, domnul Ștefan Ilie. Bună ziua! Bună ziua, bună ziua. Voiam să vă întrebăm de infrastructură, pentru că știm că dezvoltați aici la Constanța, la Tulcea, mă scuzați, aveți în implementare câteva proiecte pe fonduri europene. Avem și pe fonduri europene și pe fonduri locale și ați zis bine Constanța, pentru că și la Constanța știu că sunt foarte multe proiecte care sunt în derulare. Mai mult despre ele nu știu, dar știu că ducându-mă acolo văd că se lucrează. Se lucrează peste tot și de asta lumea e mult nemulțumită. Da, și la noi se lucrează peste tot și este nivelul de nemulțumire la fel. Dar eu vă voi spune despre orașul pe care am onoarea să-l conduc acum, din punct de vedere administrativ. Nu poți face niciun fel de investiție de dezvoltare dacă nu există deranj. Întrebarea este așa, de ce se lucrează cam peste tot? Pentru că municipiul are nevoie de reabilitarea întregii sale infrastructuri. Cum poți să departajezi, de exemplu? Am încercat și să știți că chiar nu se lucrează peste tot. Sunt niște artere principale pe care se lucrează și secundare. Dacă am lucrat pe toate arterele principale, chiar am blocat orice fel de activitate. Însă, bineînțeles că cei care sunt afectați de lucrări au o limită a răbdării. O limită aceasta a răbdării este cauzată de faptul că de foarte mult timp au acumulat oamenii frustrări pentru că nu s-a făcut artera respectivă, că nu le funcționa canalizarea sau apa pluvială, că se inundau. Acum, fiind lucrări care au început în locuri acum 3 ani și neterminându-se, oamenii nu mai își pierd răbdarea pentru că ei au fost obișnuiți cu un confort. Dacă ne ducem într-o zonă nou creată sau la fel ca o localitate rurală unde oamenii nu au avut apă, canalizare, nici asfalt, oamenii aceia au mai multă răbdare decât cei din oraș care toată viața în apartament au tras apa, au coborât pe trotuar, pe asfalt, pe beton. Ori aici este firesc ca omul locuitorul să aibă o limită a răbdărilor. Numai că eu știu că indiferent că de supărare, indiferent că nu mă vor mai alege pe mine ca primar, sunt adeptul lucrărilor complexe și complete. Nu a lucrărilor de mântuială. Puteam foarte simplu să punem o poșghiță de asfalt de câțiva milimetri și să trec de alegeri și după să fac același lucru la infinit. Nu, pentru că eu am descoperit un oraș cu o infrastructură la pământ, în care conductele de apă erau din metal și ruginite și se sparg în fiecare zi, în care conductele de canalizare sunt subdimensionate, unde în canalizarea menajeră intră apa pluvială și atunci când plouă bufnesc capacele atât pe șosea cât și în interiorul locuințelor, unde canalizarea pluvială aproape nu exista și unde structura rutieră este atât de precară încât există și un banc cu gropile din Tulcea pe care eu l-am auzit când eram la liceu. Am făcut liceul aici în Tulcea la Spiru Haret și circula pe atunci un banc care era așa bulă la Tulcea. Era într-o clasă și profesoara întreabă: copiii, știți vreo stradă din Tulcea care nu este săpată și nu are gropi? Nimeni nu știa, în afară de bulă. Și el a ridicat mâna și a zis: hai zi tu. Eu știu, dar nu o zic. Dar de ce nu zici? Pentru că dacă o zic, vin ăștia și o sapă. Așa am primit orașul, cu foarte multe probleme de infrastructură. Și acum vă întreb dumneavoastră dacă eu fac pe o stradă lucrări, investiții și pe strada dumneavoastră nu.
dumneavoastră, după strada dumneavoastră care o așteptați de 40 de ani, nu îmi scrieți și mă reclamați că la mine de ce nu se fac lucrări? Deci, nu putem justifica că în tot orașul sunt lucrări. Păi dacă întreb pe fiecare stradă, toți oamenii vor să fie lucrări. E supărat cel după strada asta că și pe strada aia sunt lucrări. Dar nu cel care stă pe strada respectivă și care spune, bă, la mine când încep lucrările? Pentru că toți au nevoie de astfel de lucrări. Și avem investiții care vor fi derulate pe următorii ani, indiferent de cine va fi ales la primăria municipiului Tulcea, pentru că am obținut finanțări de care eu personal sunt mândru. Mândria nu e un păcat, dar vreau ca la finalul mandatului eu să fiu cu inima împăcată, că am depus tot ce am putut eu să fac pentru dezvoltarea orașului. Spuneați mai devreme că ați obținut fonduri de aproape 60 de milioane de euro. Mai mult. Este ca să mă uit ca să nu greșesc și o să mă uit aici pe statisticile pe care le-am făcut. Centralizatorul de proiecte, vorbim acum doar de fonduri europene aprobate cu contracte semnate, doar de fonduri europene cu așa. Totalul este doar de fonduri europene, fără să vorbim despre fondurile pe care le adunăm imediat pe Angel Salini, alte fonduri nerambursabile din alte resurse. Deci avem 422 de milioane. 422. Sper că am scris bine. Împărțim la un 5. Avem 84 de milioane de euro din fonduri europene cu contracte semnate. Avem de încă vreo 100 de milioane de euro cele de finanțare care se află în evaluare și din Angel Salini sau din alte fonduri nerambursabile încă aproape 30 de milioane de euro am obținut finanțare. Chiar ieri am primit vestea că am obținut finanțare pentru extinderea gazului metan în municipiul Tulcea, special în zona de case, unde concesionarul local, Tulcea Gaz, de-a lungul timpului, ca orice investitor privat, a fost interesat să se ducă în zona de blocuri sau în zona persoanelor juridice, business-ului, mari consumatori. Și foarte puțin interesați să se ducă într-o zonă de case doar dacă era în vecinătatea unor blocuri. Pentru că în cartierele de case ale municipiului Tulcea, investiția pe care un privat ar fi făcut-o ca să ajungă acolo, n-ar fi fost recuperată. Conducte multe, instalații foarte multe, costisitoare, puțin consumatori. De multe ori oamenii au pus bani de la ei și au contribuit alături de Tulcea Gaz sau chiar doar ei pentru a-și trage conductele de gaz. Noi acum am obținut finanțare pentru tot restul orașului. Și pentru că avem studiul de fezabilitate gata, îl vom reactualiza conform noilor indicatori în Consiliul Local și vom demara procedura pentru licitația, pentru proiectare și execuție și sperăm că dacă ne vom mișca și nu vom avea contestații, undeva în a doua jumătate a anului viitor vor începe și lucrările pentru extinderea gazului metan. Deci alt disconfort, alt praf, alte tăieturi în stradă. Dar nu pe străzile pe care interveniți în prezent. Ba, și pe străzile care intervenim în prezent. Și atunci așteptați să... Nu aștept nimic. Deci, în România, din nefericire, noi avem o infrastructură precară la nivelul întregii țări. Noi nu am început reabilitarea infrastructurii ca în Occident în anii 70-80. Noi de-abia începem în unele locuri. Noi mai avem localități care nu au apă și canalizare și cartiere din orașe. Nu există un fond care să stabilească gradual că întâi facem apa, canalizarea, cum ar fi firesc, da? Dar și pentru că fiecare fond de apă și canalizare este gestionat de un minister, de gaz, de Ministerul Energiei,
de fonduri europene, de Ministerul Fondurilor Europene. Primăriile sunt obligate să depună proiecte și cereri de finanțare. Și noi am depus pentru drum, pentru apă, pentru canalizare, pentru gaz. Fondul de la apă, canalizare, asfalt, de exemplu, s-a mișcat mai repede. Și chiar dacă noi l-am depus după, el a venit mult mai repede. Și avem un termen. Nu-l lucrezi, îl pierzi. Ori nu putem să lăsăm ca oamenii de pe strada aia să spunem când va obține finanțare, după ce vom pune noi gazul, îți reparăm strada. Și omul zic, ia mai lasă-mă în pace că nu eu aștept gazul de 30 de ani, măcar fă în strada. Da. Și atunci noi nu putem să nu... Și am început lucrările. Vom începe, firesc, acolo unde nu am intervenit cu extinderea gazului metan, în mod evident, lăsând ca la final să ne ducem pe străzile pe care le-am reabilitat, încercând cu proiectanții să găsim soluțiile tehnice, să afectăm cât mai puțin zona de asfalt, să ne ducem pe trotuare. Mai mult decât atât, suntem în elaborarea unui regulament urbanistic, în așa fel încât orice afectare a trotuarului, a străzii, să nu fie reparația, indiferent de operator, că este Enel, că este primărie, că este gaz, că este orice, un rețelist cu cabluri, internet. Când reface structura, să nu o facă doar pe cât porțiunea de 40-50 cm cât a intrat conducta, să o facă pe întregul sens cu stradă de uzură. În așa fel încât să evităm ceea ce știm cu toții, că indiferent cât am tasa, acolo unde ai pus o conductă, peste puțin timp se lasă și se strică drumul. Și atunci nu l-am inventat noi regulamentul ăsta, îl găsim în orașe europene, să punem conductă de gaz și trebuie să trecem pe un sens și să ne ducem 1 kilometru pe strada respectivă, când după ce s-a pus, se reface întregul sens. Voiam doar să vă întreb, până la sfârșitul anului, ce proiecte pot fi finalizate din cele pe care deja le derulați? Păi până la sfârșitul anului sper ca vremea să țină și cu noi. Să fie gata strada Forestierului, să fie gata strada Militari, să fie gata strada Podgorilor, să fie gata strada Alexandru cel Bun, să fie gata strada Plugarilor și îmi doresc foarte mult să fie gata și strada Păcii, care este o arteră principală, numai că nici nu vreau să fac lucrare de mântuială, pentru că pe străzile principale, cum este Păcii, cum sunt alte străzi, cum este Corneliu Gavrilov, unde n-au început încă lucrările de structură, că dacă începeam cu Păcii fiind alături, nu mai putea să mai treacă nimeni prin acea zonă a orașului. Pe această stradă, pe strada Păcii, noi nu ne-am rezumat doar la a pune apă, canalizare și a face strada și trotuarele, ci am plătit Enelului ca să scoatem și stâlpii. Să nu mai avem stâlpi pe trotuare și să racordăm subteran cetățenii. Și nu este o stradă cu blocuri, este o stradă cu case. Pentru că la bloc este mult mai simplu. Ai luat cablu care ia blocul, îl conectează blocul și l-ai pus. Aici, la fiecare casă trebuie să facem acest lucru. Dar la final nu vom mai avea rețelele de cablu care iarna, chiciura, strică, rămâi fără curent, acei stâlpi împupuțonați și care cad din cauza greutății cablurilor de pe mai ales în anotimpul rece, vom avea totul subteran. Din acest motiv. Și acolo, pe strada Păcii, noi am pus apă nouă, canalizare pluvială, rețelele subteran. Și dacă ne ajută Dumnezeu și vremea este bună, o să terminăm până la sfârșitul anului. Mult succes în continuare, vă mulțumim foarte mult și rămâne să ne revedem cu mare drag cum s-au finalizat lucrările. Vă așteptăm.